Ultra lume, mă numesc Ruben Crușmență. Prastă serie de tutorial cum să instalezi Minecraft Pocket Edition pe Android. Primul pas. Intrați pe Google sau pe Chrome. Noi intrăm pe Google. Intrați. Scrieți apă aptoide, ce scrie aici? Aptoide. Dați pe aici căutare și vedeți aici install aptoide. Dați pe el. Așteptați. Și dacă vă apare această nu este engleză, vrei să treceți în rum, eu după terminat și dați instalează acum. Ok. Înlocuiește fișierul și se descarcă aptoide. Și vă răspundă rute la meniu setter 2 securi. Acum dați pe el. Dați pe aptoide, dați setter dacă vă place așa. La mine dau setter, dau sus până cu 2 chei. Următor instalare. Eu nu l-am. Îl știu. Pentru că eu n-am nevoie de aptoide. Dați deschideți. Să închidem astea. Dacă vreți, puteți să aveți un cont. Dacă nu știți dați așa, vă creați un cont. Register cu un cont. Și își vă arată lucruri gratis. Descrieți Minecraft Minecraft Pocket Edition. Vă arată mai multe. Asta e temă, nu dați pe ea. E bun. E temă. Adică cum să arate. Eu nu am. Și dați asta. Asta e versiunea 0.13.1. Dacă vreți versiunea 14 sau 12, dați aici. Vedeți punctele astea 3, dați pe ele. Dați mai multe versiuni. Dați pe ele și arată mai multe versiuni. A 12.1, 13, 13.1, 13.2. Nu știam că există. What? Există? Serios, nu. Serios, nu știam că există 0.13 și 0.14. Am dat instalare, se instalează, dați deschideți, la fel, apare ceva, dați setări. Cum am făcut la fel. Ar fi, hai să descarcăm un joc. Aici mecă. Hai să căutăm pe aici un joc. Ce joc? Să-mi bag. Ce joc? Asta ce fi? Asta. Da, noi îl vrem pe ăsta. Plus pe multiplayer. Noi îl vrem pe ăsta. Dăm instalare. Ar fi că ăsta e Minecraft. Cum zici? Se instalează. Ca
pe Play mare. Mi-mi place jocul ăla. E șmecher. La 84, 790, 9600. Aici se scanează dacă aveți CM Secret. Și apare aici. Uite, apare așa când se instalează, apare setter. Dacă vreți să nu-l băgați, dacă da, dar nu-l băgăm. La setter, mă dați instalare. La mine apare așa. Dăm aici. Ok. Instalare și se instalează. Ca pe Play Magazine. Tragi instalare și să băga direct. Și dăm deschideți. Ăsta e jocul. Cum ar fi că ăsta e Minecraft. Dăm deschideți. Să dăm sună mai încet. Unde e? Am deschis cum a făcut pe Minecraft. Și ăsta a fost episodul. Nu uitați să apăsați un buton, să apăsați butonul de like. Eu am fost Rubencu și la revedere!